Timp de două săptămâni, România a trăit o adevărată paranghelie în plină pandemie. Așa a fost revelionul pentru cei mai mulți dintre noi. La trecerea dintre ani, românii s-au lepădat de virus, au uitat de toate grijile, de toate restricțiile și au petrecut de toți banii. În stradă, acasă, în cluburi, ori restaurante, petrecerile au fost la fel ca pe vremuri. Toată lumea a dansat și a uitat de orice fel de restricție. Happy New Year! Sunt imagini pe care nu credem că le mai vedem curând și în care protagoniști sunt românii cu chef de distracție și cu conturi pline. În cluburile din capitală, câteva ore de petrecere au costat mai mult ca 7 zile în Egipt sau Dubai. Lumea a numărat secundele până la noul an, însă nu și banii scoși din buzunare pentru dedicații pe manele. I wish that a new year be more beautiful than the last year. I wish that. And you have a Merry Christmas. Happy New Year. Happy New Year. I wish it be the best. I wish all the best. I wish that not be the like Vă doresc sănătate, bucurie și în primul rând
că liniștea e cea mai importantă. Un an nou fericit, plin de împliniri, vă pup, difuzați, am bani mulți, am Rolex la mână, vă iubesc! Șampanii cu artificii, muzică live și animatoare. Toate costă mii de euro, bani pe care tinerii îi aruncă precum șervețelele. De pe tocuri, la fel ca domnișoarele de pe scenă, această tânără s-a descălțat și a reluat distracția în tălpile goale. Cum e atmosfera? Cum te distrezi? E chiar ok, mă distrez super! Mai ales că am prieteni lângă mine! Cu cine ai venit? Cu sora mea, cu verișoara mea și soțul ei! Am văzut că ai o ținută foarte specială! Spune-ne ceva despre ea! Nu știu de unde e și cât costă! Israelieni cele din imagine au captat toate privirile, chiar dacă în această noapte au învățat primii pași pe muzică românească. I'm feeling great! I'm from Israel! I think this party is very beautiful! Yes! Happy New Year, everyone! Have a great day! Atât de tare s-au distrat unii, încât au și uitat ce sărbătoresc de fapt. Problemă, problemă! Merry Christmas! Deci, vreau ca toată lumea să intre pe YouTube la Dino Nino Danonino, fac muzică rap! Fericit o să fie anul doar dacă iubita ce l-a părăsit se va întoarce la el. Asta ne spune petrecărețul cu pene imprimate pe lângă gât. Alalde, nu? La Vinea Bran, te iubesc mult, viața mea! Te iubesc și mi-e dor de tine, sufletul meu! Pune și mie, stai! Pune și mie, cum e atmosfera în seara asta, mai ales că, uite, mai sunt câteva secunde și trecem în nouă! Mă, sincer să-ți spun, eu sunt un pic supărat că trec într-o despărțire, dar acum că trece, venim anul nou, mă simt cât de cât ok, pot zice. Dumnezeu să ne ajute să fim fericiți, sănătoși. Și vine și Bogdan de la proiectul meu, cu soră mea. Ia-mă și pe mine. Nu-l, auzi, nu-l crede că minte. Atmosferă sublimă! Ce așteptări aveți pentru noul an? Mult mai bune decât acest an care a trecut. Cum e să petreci astfel de seară după 2 ani în care nu este de parcă ar fi ceva nou, nu s-a mai întâmplat, efectiv.
și ador această atmosferă. Mi-a fost foarte dor să trăiesc aceste clipe alături de prieteni, familie. O urare pentru noul an. Mai bine decât oricând. Iar când vine vorba despre dorințele pentru 2022, toți se gândesc numai la bani, mașini și iarăși bani. Eduard Peter pe Facebook are și el un BMW F30 de vânzare. Dacă vrea cineva să-l cumpere, 2000 diesel, pe bune, 204 cai, 8900 de euro, negociabil. Foarte bine revelionul! Așteptări pentru anul următor. Mai mulți bani! Bani, bani! Ai parte de o petrecere de Revelion, având în vedere că în ultimii 2 ani n-am avut. Foarte bine! România a fost tărâmul libertății de Revelion. În timp ce alte țări s-au îmbrăcat în restricții, noi ne-am dezbrăcat de orice mască și măsură de siguranță. Ținând cont că noi am fost foarte mult plecați din țară, în afară nu e cum e la noi, nu e așa de liber, e foarte bine, sincer. Și ne distrăm cu prietenii. La mulți ani, sănătate! Mai ales decât cu pandemia asta, crede-mă că suntem disperați! Căsătura de pandemie? Da, mai e una, m-am simțit sufocată până acum! Cea mai frumoasă atmosferă din lume! Cel mai frumos club din București! La mulți ani 2022! Vă iubim! A fost pandemie, nu prea am avut ce să facem, dar acum că a dat drumul la tot, ne simțim cel mai bine. Au petrecut până s-au golit de energie, lei, euro și șampanie din pahare, cu gândul că și le vor înmulți pe toate în 2022. Acesta este ultimul concert și cel mai important, așa cum am spus eu. Sunt foarte mulți oameni, așa cum se vede, le mulțumesc din suflet că mi-au oferit atâta căldură și atâta bucurie pe anul 2021, iar eu pe anul 2022 o să le dovedesc că nu m-au iubit degeaba, nu m-au susținut degeaba și o să le ofer cele mai tari piese și cele mai tari colaborări. Uraganul dintre ani. Pentru țară, 150 de la Bujină, 200 de euro de la mine pentru Bujină, pentru copiii lui, pentru toată familia lui special. Bani fără număr, distracție fără restricții. Orașul le-a oferit confortul, dar le-a luat libertatea. Nu a rezonat cu ideea de a ne face un credit în bancă ca să ne chinuim să plătim 30 de ani în apartament de 2-3 camere în ditai orașul. Ești adâncit acolo în lumea asta, copy-paste, și faci și tu ce fac alții și e bine. Dar dacă faci ăla și bine, faci și tu să faci bine. Cu un sistem care ia și șlefuiește noi unde vrea el și ce vrea el. Ca să ieșim drept înainte să-l dăței acestei societăți. Pui șablonul pe tine și tu o să te formezi după șablonul ăla. Ei sunt tinerii care se întorc la origini să trăiască în casele bunicilor. Când vrei să stai la țară, nu înseamnă că vrei să fugi de societate. Pur și simplu e o altă parte a societății în care noi ne integrăm. Thank you.
ca o nuntă cu ștaif și mulți nași. Așa a arătat una dintre petrecerile de Revelion la care a cântat Țancă Uraganu. Într-un imens ballroom, lumea a stat la mese ca pe vremuri și s-a distrat de parcă ar fi sărbătorit sfârșitul pandemiei. Este o bucurie foarte mare că până nu cunoști răul, nu cunoști nici binele. Este o vorbă care chiar e adevărată și oricum ăsta a fost primul program, mai am vreo 3 în seara asta, deci nu știu cum o să fie. Și este o noapte lungă, ce să mai... Dar bine că putem să ne distrăm, asta contează. Doamnele s-au întrecut în ținute care mai de care mai strălucitoare, mai decoltate, în timp ce domnii s-au întrecut în dedicații fără număr. Soția lui, 3 milioane, 4 milioane pentru Migdale, 5 milioane pentru toată lumea specială. Comandul lui Bujino care a organizat aici, seara asta frumoasă. Foarte mișto, după cum vedeți, atmosferă, tot ce trebuie. Ce ați ales să veniți aici în seara aceasta? Vă place mult de țancă sau de ce? Da, de petrecere în totalitate și de țancă și de tot. Să mai ieșim din starea asta de spirit ciudată, pandemia cu tot. De departe, această doamnă atrage toate privirile. A îmbrăcat o ținută all black, pe care a accesorizat-o cu o pălărie roșie ca focul, să-i surâdă norocul în anul care vine. Pentru că sunt exuberantă, sunt cu fluflu, aș vrea să am niște aripi de înger, dar s-au limitat puțin și a devenit un struț. Cât a costat, estimativ? Estimativ?
200 de euro. De ce ați ales să veniți aici în această seară și nu în altă parte? A fost târâtă de prietena mea. Foarte frumos! Cam 1000 de lei. De ce ați ales să veniți aici? Da, pentru că să ne distrăm foarte frumos. De ce ați ales în această seară să veniți aici? Soțul meu a ales. Pe ce criteriu? Pe criteriul distracției. Da, da. Al doilea revelion deja în pandemie, vă era dor de normalitate? Da. De toată lumea asta frumoasă. Să fim relaxați cu toții. Ca și trecut pandemia, că vedeți atâta lume în jur? Că nu a trecut, dar vrem să treacă. Este foarte frumos, o atmosferă foarte plăcută, ne pare foarte bine că am ajuns aici și am ajuns puțin. Cine v-a făcut make-up? Make-up-ul mi l-a oferit o fată de aici, din o make-up artistă din București. Am înțeles. Ținuta, doamne, estimativ cât a costat? Nu se spune prețul. Estimativ? Mai bine rămâne secret. Ce bijuterie ați ales să purtați în seara aceasta? Ceva tradițional. Da. Nu știu ce presupune, sunt niște bănuți sau ce anume? Da, niște bănuți. Da. Spuneți-mi, cum vi se pare al doilea revelion în pandemie? Parcă retrăim normalitatea, cum e? Este mult mai bine față de anul trecut. Ne bucurăm foarte mult că totuși am putut să mai ieșim din restricțiile acestea. Foarte sexy, dacă îmi permiteți, ce ținut ați ales pentru această seară? Puteți să mă ridic? Mulțumesc. S-a costat rochea, estimativ, de fapt ținut. Pantofii sunt de la casa de 1500 de euro din Dubai, da, și rochea vreo 1000 de euro. Și bijuteriile? Bijuteriile, ceasuri, rado, nu știu, de vreo 1000 ceva de euro. Doamna, cum vedeți al doilea revelion în pandemie? Parcă retrăim normalitatea, dumneavoastră cum vedeți lucrurile? Eu sper că de la anul lucrurile se revin la normal. Niciun moment și nicio mișcare nu rămân nesurprinse și nepostate pe rețelele de socializare, mai ales că organizatorii au avut grijă ca invitațiilor să nu le lipsească un colț special amenajat, dedicat posterilor dintre ani. Un mini-podium rotitor, dotat cu lumină frontală și de contur, care asigură cel mai reușit selfie și cel mai viral Instastory, a fost la fel de căutat după ringul de dans. Cer de pomină au fost și în Maramureș. În amintirea anunților de astăvară cu mii de invitați, moroșenii s-au distrat ca la carte. Așa cum cere tradiția, nimeni n-a intrat în horă până nu s-a imunizat cu o gură de horincă. Sigur că în Maramureș le recomand la fiecare câte un rapel de la de 55-56 de grade, ăla distruge orice virus și orice microb. La mese sau pe ringul de dans s-a vorbit o singură limbă, cunoscută de toată lumea, cea a distracției. Foarte frumos! Giurgiu! Pentru că nu am vizitat niciodată și am zis că e frumos. Da. Super, aș mai veni, mai vizitez.
să fie mult bine, sănătate și să se termine cu pandemia asta odată, că ne cam chinuiește. Frumoasă! Da! Nu știu! Și ținutele au fost pe măsura distracției. Dacă cei de-ai casei au ales să îmbrace straiele tradiționale, ceilalți veniți din alte zone ale țării au ales ținute de seară moderne, care mai de care mai strălucitoare și mai scumpe. Multe dintre femei s-au arătat superstițioase, alegând pentru seara dintre ani să poarte roșu. Toată lumea cine vine aici de ani de zile, de mulți ani de zile, vine cu poftă de petrecere și bună dispoziție. Cel mai important e ca omul să vină cu sufletul descris de a trece dintr-un an în altul. Deci trecem în anul 2022 cu bucurie, cu mese festive, așa este normal pentru noi în Maramureș. Deci avem din întreaga țară oaspeți, de asta îi și numesc frați ai casei de petrecere a moroșenilor, că majoritatea deja sunt la 3-a, 4-a, 5-a ediție care vin și chiar la 6-a vin pentru rebelionul Maramureș. Și aici, ca în toată țara de altfel, trecerea în noul an a fost marcată cu artificii și mult zgomot. Bucuroși că lasă în urmă un an greu, invitații au numărat secundele până la miezul nopții. Foarte extraordinar, deci nu mă așteptam, e prima dată când ajung aici, este un revelion de minune, n-am întâlnit de așa ceva până acum, tocmai ce am venit din Statele Unite, după 6 ani de zile și mă simt extraordinar cu acea muzică, cu Horica care ne s-a dat. A fost o idee a familiei mele să luăm un pachet aici în Sighetu și pe urmă să venim la casa de petrecerea moreșenilor. A fost pur și simplu o întâmplare să mă aflu aici prin intermediul familiei mele. La mulți ani! La mulți ani! La mulți ani! La mulți ani! Foarte frumos, mai venim! E prima dată când am venit, dar o să revenim! Avem un prieten care locuiește aici și ne-a invitat la el. Foarte frumoase! Ne-a plăcut foarte mult! Și nu doar oaspeții au fost puși pe distracție, ci și ospătarii care au încins propria horă. După miezul nopții, de la petrecerea moroșenească, n-a lipsit tortul uriaș, ca de la nuntă. Haideți să aplauzăm măcar o dată în an, acum în 2022, casa de petrecerea moroșenilor, ne-au primit acăsuit și facem o seară de neuitat. Trecerea între ani, aici, Maramu!
La Constanța nimeni n-a mai ținut cont de nimic. Toată lumea s-a demascat și toți au dansat umăr la umăr. Priviți-i pe acești pakistanezi. Nu-și imaginau vreodată că se vor distra în România ca în cele 1001 de nopți. Mișcările, mustățile, zâmbetele și turbanele i-au transformat în vedetele partiului în aer liber. Yes, I'm very like. And DJ performance is very good. People is very hot and dancing is very good. Where are you from? I'm from Istanbul, Turkey. Ca la Never See a fost atmosfera, iar DJ-ii au luat fața cântăreților de serviciu ai petrecerilor de anul nou. În loc de muzică ușoară, populară și manele, tinerii și fericiți să treacă pandemia, să trecem cu bine peste, să se termine odată, că vă dați seama, adică să fie totul cum am fost înainte. Mă era dor de asta foarte mult. Sunt de la Tulcea venită și chiar îmi place. Și uite așa, cu cântec, joc și voie bună, românii au mai șters un an din calendar și au intrat într-un altul nou-nouț. La miezul nopții, dorințele ne-au fost aceleași, indiferent unde ne-am aflat. Ca 2022 să ne aducă numai lucruri bune și să ne redea libertatea de dinaintea pandemiei.